Dragii mei, vă reamintesc că parfumul Cătălin Botezatu pentru bărbați, pentru că există și pentru femei, vă stă la dispoziție acum pe magazinul oficial Cătălin Botezatu sau pe cbexclusiv.ro, nu în ultimul rând pe www.marhaba.ro. și vă spun că acest parfum de bărbați este unul extraordinar. Esențele sunt extraordinare și nu veți regreta. Îl găsiți, repet, pe aceste site-uri repede. Comandați-l pentru că nu mai există în stoc. Bineînțeles că vom relua o altă ediție, pentru că a fost o ediție limitată, vom relua acest parfum, îl vom face de mai multe ori, în mai multe variante și în sticle și etiuri mai sofisticate. Deocamdată, Cătălin Botezatu pentru bărbați. Foarte fain. www.marhaba.ro sau cbexclusiv.ro, magazinul oficial Cătălin Botezatu. Vă pup și vă iubesc!